Eu sunt Alex, iar el este Andrei cu mătura mea, dacă îl vedeți, na, așa. Ea are papuși verzi, mă. Iar ăsta ăla care fuge așa negru cu alb, micuț. Dă-te, mă, din față, mă! Ăla e Spike! Ăla, el, da. Ăla cu gura scăscadă, Noi, ce faceți, lume, mă? Noi ne-am apucat așa prost de filmat, că na, așa îi ne apucăm să filmăm și dacă să avem abonați și like-uri de-astea, mă, o să facem și noi de-astea trucuri amuzante, trucuri de toate, mă, gamer, o să fim, uai, mă, yehi! Hai să începem. Astăzi, el, Andrei, da. Deci Spike astăzi s-a apucat sarcabou. După, știți voi, oameni buni, după seara după mătură, mă, na. După mătură, vezi? Și am stă ca disperatul. Da, și să fac niște parodii cu el. Și Andrei o să vină mai aproape ca să iasă mai bine în cadru. Dar nu știu el de-astea. Măi! Eu matur, măi! Nu fi prost că eu matur, dar eu nu te las. Bă! Asta prost. Deci suflă ca o locomotivă, dacă știți, dacă ascultați. Da, bine. Mă! Eu matur! Nu te las! Eu-s cu minte și eu matur! Eu-s cu minte, mă! Mă, porcule, mă! Porcule, vezi că mă însoțesc gâtul! Băi! Lasă-mă să mătur, că dacă nu, te bat! Rău! Eu matur pe acei, tot, că vedeați că mizerii, na, uite mizerii, mă, na, uite mizerii. Așa, vedeți mizeria. Bine, vedeți? Hai, măi, lasă-mă să matur. Eu scopil cu minte. Și acum apăs camera. Foc. Băi! Ia mătura, bă, că mă duce! Na, băi. Lasă-mă să matur. Bine, lumea, cam atât a fost, că începe să nebunească. Eu am Alex, iar el Andrei, da? Și el la care s-a plecat locomotivă, Spike! Salutare, lume, no, ceau, mă, să închid, mă, să închid așa, bine, ceau.